De unde e Ceșcuța? Mulțumesc pentru întrebare Next Up Show. În primul rând, abia aștept să ne vedem pe 21 septembrie la Brașov la Next Up Show, unul dintre cele mai mari show-uri de frizerie din România. Revenim la Ceșcuță. E o ceșcuță pe care am pictat-o în cadrul unui workshop în cafeneaua Zos din Arad. 100% originală, unicată și care mă reprezintă în totalitate. Adică are inima roșie, ca ăsta e logo-ul meu, iar pe fundul ceșcuței scrie Kiss Love, să se vadă frumos când bei, știi? Ai fi interesat să fac mai multe ceșcuțe fix la fel ca și asta, pe care să le puteți achiziționa, le-ați cumpăra, las un poll în descrierea acestui reel și vă rog să votați dacă ați cumpăra sau nu, pentru că mă interesează foarte mult părerea voastră. Te iubesc!